Parlamentul European ia în calcul prelungirea derogărilor pe GAEC 7 și GAEC 8 la propunerea țării noastre, iar acest lucru a fost agreat de majoritatea țărilor membre. Acesta este mesajul transmis de ministrul Agriculturii Florin Barbu, întors de la Consiliul Agrifish. Demnitarul de la MEADR a mai spus că la întâlnirea la care a participat a fost ridicată și problema risipei alimentare, problemă pe care România o tratează cu maximă atenție și la care încearcă să găsească o soluție benefică intereselor naționale. Au fost două probleme foarte importante. Pe de o parte, partea de GAEC 7, GAEC 8. Eu am pus și Ministerul Agriculturii am pus în dezbatere încă de data trecută din Consiliul de Ministri derogarea de la GAEC 7, GAEC 8, pentru că în perioada aceasta și din cauza războiului care este la graniță, sigur, România și fermierii români nu își permit să lase 4% pârloagă. Mai mult de atât, vorbim de rotație de culturi, le-am discutat, mai aveam două state cu care am discutat, Franța și Germania, au fost de acord. Comisarul European a primit de la toate statele aprobarea că derogarea de la GAEC 7 și 8 pusă de către statul român în Consiliul de Ministri sunt de acord. Bineînțeles, merge mai departe în Consiliul European și sigur se va lua decizia. Eu cred că până la urmă vom lua decizia și Comisia va lua decizia cea mai bună pentru fermierii români să luăm derogare pentru 2024 la GAEC 7 și GAEC 8. Mai mult de atât, s-a pus un punct foarte important în Consiliul de Ministri privind risipa alimentară. Se vrea până în 2030 să se ajungă la 50% pe parte de risipa alimentară. Eu am solicitat ca România prin Consiliul de Ministri să se ia o măsură și să treacă în actul normativ prin regulamentul pe care îl vor da în Consiliul European, să se dea și o derogare pentru, practic, un contingent pentru statele care în perioada în care au grad de autosuficiență de 100% pentru produsele care intră din afara Uniunii Europene, să se pună un procent de a mai putea pune pe piața din România import.